Bună ziua! Control ANPC. Cine sunt, domnul frate, bucătăreasa mare puțin și-și pune fundul în oală, uită-te la ea. Pleacă doamnă de aici, ia sala și mănuși. Ia să vedem aici. Ketchup, data expirării, n-am ochelarii la mine, nu se vede. Casare spre distrugere. Detergent de vase pentru uz casnic, nu profesional. Data expirării, am uitat, n-am ochelari la mine. Casare, distrugere, suspendarea activității. Ia să vedem ce avem aici. Banane, asta dați consumatorului, sunteți inconștienți. Banane mici, necrescute, negre și evident fără dată de expirare. Casare spre distrugere, amendă maximă, suspendarea activității. O să se sesizeze autoritățile să vă lege. Ia să vedem. Portocale. Unde-s produse, doamna, astea? Unde-s produse? În cuca măcăii nu scrie nimic pe ele. Nu văd, bine, nici n-am ochelarii la mine. Nu văd nimic. Vă bateți joc de consumatorul român? Nu, sesizăm autoritățile, amendă maximă, casare spre distrugere, închiderea acestui focar de infecție, 6 luni. Mai vorbim după 6 luni de zile. Să nu vă mai bate joc de consumator.